Salutare toată lumea, stragile de data o să ne jucăm arena. Arena de CSGO. Bă, nu m-am jucat de mult CSGO și e cam frică. Nu știu cum să vă zic. Da. Nowhere to run, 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 come here right now. Here right now, here right now. There's only one thing. Salutare, ce credeți voi? În sfârșit, revenim și noi pe acest canal. Nu am intrat și noi pe acest canal, nici pe YouTube, nu mai am stat nimic. Păi, bine, eu, nu știu, încerc să postez în forță, știi, să postez chestii. Ei bine, astăzi s-ar putea să fac un daily vlog pentru că merg la un meci important, finala Cupei Ligii la fotbal. ACS Poltimișoara cu Dinamo și o să fac acolo un daily vlog, o să fac de ce aș face daily vlog, o să fac un vlog pur și simplu, un daily vlog, nu știu ce am eu cu daily vlog, prea multe daily vlog-uri în cap am. Bine, că eu o să fac daily vlog, că nu o să mă iau și o cameră profesională să nu filmez cu telefonul pentru că e cam cringe. Asta mi se pare mie cel mai mult. Filmez cu telefon, mi se pare cringe. Bine, dacă ai un telefon foarte, foarte performant, poți să filmezi toate către tu pentru că ai calitate. Și dacă vreți să avem în continuare de arene pe CSGO, nu uitați să apăsați un like. Ok, să dăm și un enable 1. Double scope, frate, tu pune-o? Ok, hai să încheiem. Perfect. Așa. Să zic, o pauză. Ok, fraților, am revenit, după cum vedeți, m-am pus pe 4 pe 9 pentru că asta este rezoluția mea de suflet, frate. Cred că am făcut rezoluția asta foarte, foarte mult și îmi place super, super mult. Deci o ador. Și, na, ce să fac, știu că nu pot să filmez 16 pentru că, da, nu pot să joc, frate, 16 pentru joc foarte greu. Mi se pare că este mai greu să mă joc 16 pe 9 față de 4 pe 3. Deci că mi-a luat tipul ăștia că au și aici niște chestii. Băi, ne pe targetul pe VS pentru că, na, bă, eu până la urmă joc cu skin-urile mele pentru că adică nu știu, mi se pare că n-ai de ce să mai ții skin-uri, să rusești bani degeaba pentru că ce ai face cu skin-uri nu te ajută să joci mai bine sau ceva, de ce? Dar tot, știi, n-am ce zice, înțeleg oamenii care și-au skin-uri. Ok, să-i skin-uri după le vinzi, altceva n-ai ce să mai faci, frate, cu ele. Ok. Și asta, ok. Perfect. Mamă, ce intensiv meciul ăsta. Ok. E bot? Nu cred că e bot. Lol, credeam, deci pentru o secundă credeam că ăla e bot. Nu știu să trag deloc de... Ok, păi da, mă, cam așa că ce ceva pentru că nu trebuie să apăsați like, deci pe data viitoare. Pa, pa!